Pace vouă! Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți acolo unde sunteți în această după-amiază frumoasă de toamnă. O după-amiază în care, iată, suntem în părtășie unii cu alții și în părtășie cu Domnul Dumnezeul nostru. Vă spun bine ați venit așadar la Genesis. Ne așteaptă o după-amiază în care ne vom adânci în tainele Scripturilor și vom încerca să înțelegem vremurile în care suntem. Este un timp periculos când istoria, așa cum v-am spus de multe ori, își trage ultimele cortine. Și cu certitudine este vremea în care va intra în scenă acela pe care noi nu am vrut să-l vedem niciodată, dar pe care lumea îl așteaptă. Liderul ei suprem. Și vorbesc aici despre sămânța șarpelui. Vorbesc despre Anticrist și astăzi voi petrece ceva timp împreună cu voi ca să putem înțelege 7 semne care prezintă persoana Anticristului, astfel încât să clarificăm toate neconcordanțele pe care adesea le vedeți în videoclipurile care apar în internet, în predicile răzlețe și care tot mai insistent încearcă să clarifice aceste subiecte destul de populare, dar în același timp care atrag atenția.